găsit tuturor! În filmarea de astăzi vă invit să lucrăm împreună modelul de bază al rochiei. Modelul este acesta. Aici vreau să fac o precizare. Filmarea care urmează este făcută după o altă schiță pe care ulterior am corectat-o și am făcut-o mai clar. Modul de lucru este corect, însă schița folosită în filmare este alta decât aceasta. Pentru această schiță, care acum este corectată, las linkul în descriere. După cum observați, acesta se lărgește pe măsură ce lucrăm. Acest model este compus din 4 părți pe care le-am numerotat eu cu partea 1, partea 2, partea 3, partea 4. Deci partea 1 este acest schenar și partea 2, observați, este acest schenar. Între partea 1 și partea 2 vom avea o parte de trecere. Am notat eu cu T de la 1 la 2. Această parte de trecere este aici și ea face trecerea între partea 1 și partea 2 mai lin, ca să nu se cunoască pe fusta rochiei că este o creștere bruscă, să nu se vadă încrețit. Modul în care repartizez aceste părți de model pe parcursul lucrului este acesta. Deci imediat după platcă încep cu partea 1 de model și merg cu ea drept până în talie, aici este linia taliei, plus încă o porțiune de 3-4 cm. Această porțiune am notat-o eu cu L mic. Ca să văd cât îmi trebuie de mari părțile pe 2, pe 3 și pe 4, măsor lungimea fustei din talie până unde vreau eu să ajung cu lungimea ei. Și această dimensiune am notat-o cu L. Atenție! Trebuie să aveți în vedere că întreg lucru, întreaga rochie, după spălat și călcat și datorită jeteurilor pe care le avem atât la platcă cât și la partea de model, întreaga rochie se va lăsa. La mine s-a lăsat cu 5 cm. De aceea, când măsurați această lungime a fustei, măsurați-o cu 5 cm mai puțin decât lungimea pe care vreți să o aveți la finalul lucrului, când rochia este gata. Aceste părți trebuie să fie egale. Și ca să calculez lungimea lor, am zis așa: lungimea fustei din care am scăzut această porțiune cu care am mers drept după talie îmi dă o dimensiune L mare minus L mic. Un număr de centimetri pe care eu l-am notat cu L mare minus L mic. Fiind 3 părți, această dimensiune o împart la 3 și obțin 3 părți egale. De valoare L mare minus L mic împărțit la 3. După ce am lucrat partea 1 după talie inclusiv 3-4 cm, încep trecerea de la partea 1 la partea 2 a modelului. Acolo unde încep trecerea, pun neapărat un marker la începutul rândului și e bine să puneți, dacă vreți, și la sfârșitul rândului. Deci doar la primul rând în care începem trecerea de la 1 la 2. Lucrez trecerea de la 1 la 2, apoi fac partea de model, un număr de centimetri care mi-a rezultat mie din acest calcul. Deci măsor de la marker până unde ajung la numărul de centimetri dorit. Trec apoi la trecerea de la 2 la 3. Aici pun iar marker și la sfârșitul rândului o să pun marker. Trecerile acestea sunt compuse din 2 segmente și le fac o singură dată. Apoi, partea 2, partea 3, partea 4 a modelului le lucrez un număr de segmente egal. În cazul în care prin împărțire nu obțin un număr fix, fac partea 4 cu diferența de centimetri care îmi rămâne mie să ajung la lungimea dorită a fustei. Pe măsură ce o să lucrăm, o să vă dați seama de modul de așezare al acestor părți. Important e să nu uitați ca în momentul în care faceți trecerea de la o parte de model la cealaltă să puneți marcare la început și la sfârșit la toate cele 3 părți de trecere. Noi acum începem cu partea 1. Partea 1 se compune din 4 rânduri. Aici sunt trecute doar rândurile pe față, 1 și 3, pentru că rândurile 2 și 4 sunt rânduri de întoarcere pe care le lucrăm pe dos. Modelul este foarte ușor, eu l-am lucrat și uitându-mă la televizor. Și asta pentru că avem un singur rând la care trebuie să fim atenți, unde facem creșteri și scăderi, iar rândurile 2, 3 și 4 sunt rânduri drepte. Deci aceste rânduri nu necesită mie o atenție sporită. La partea 1, primul rând se compune din ochi pe față, jeteu, ochi pe față, jeteu de 2 ori, o scădere spre stânga, o scădere de 3 ochiuri, o scădere spre dreapta, apoi jeteu, ochi pe față, jeteu.
Și la sfârșit vom avea pentru simetrie acest ochi suplimentar, astfel încât sfârșitul rândului să fie identic cu începutul rândului, dar acest ochi numai la sfârșitul rândului. Acestea sunt ochiurile de margine pe care le-am notat eu cu V. Haideți să facem. Ochiul de margine, primul ochi îl iau nelucrat și am așa, ochi pe față, jeteu, ochi pe față, jeteu. Suntem aici. După acest jeteu urmează o scădere spre stânga, pe care eu o fac luând amândouă ochiurile odată și trag firul prin ele. Înclinația lor este spre stânga. Acum urmează scăderea de 3 ochiuri. Această scădere vreau eu să fie simetrică și o lucrez așa. Lucrez primele 2 ochiuri ca și cum aș face o scădere de 2 ochiuri spre stânga. Următorul ochi îl răsucesc, îl pun înapoi pe Andrea, îl pun și pe cel scăzut, iar ochiul răsucit îl trec peste cel lucrat. Și observați că această scădere este perfect simetrică. După scăderea de 3 ochiuri am o scădere spre dreapta. Această scădere, așa cum am făcut-o și la platcă, eu o fac așa. Lucrez primul ochi, al doilea îl răsucesc, îl pun înapoi pe Andrea, îl pun și pe cel lucrat și îl trec pe cel răsucit peste cel lucrat. Și această scădere de început este perfect simetrică. Acum, pentru verificare, trebuie să aveți în vedere ca această scădere de 3 ochiuri să fie exact pe vârful rombului. Deci am făcut această scădere, merg în continuare, mai am jeteu, ochi pe față, jeteu. Jeteu, ochi pe față, jeteu. Suntem aici. După care modelul se reia. Deci urmează ochi pe față, jeteu, ochi pe față, jeteu și apoi iar scăderile. Deci după jeteu am ochi pe față, jeteu, ochi pe față, jeteu. Am ajuns la scăderi. O scădere spre stânga, o scădere de 3 ochiuri simetrică și o scădere spre dreapta. Și acum, între aceste scăderi, urmează partea de perechi, jeteuri și ochi pe față. Întotdeauna, imediat după scădere, am jeteu și eu număr doar aceste jeteuri, că știu că între ele am un ochi pe față. Deci am 1, 2, 3, 4. Aici am încheiat partea aceasta de jeteuri. La modelul acesta, prima parte a modelului, am 4 jeteuri în total. Deci după al 4-lea jeteu trec să fac chiar scăderile. Scădere spre stânga, scădere de 3 ochiuri, simetrică, lucrez 2 și pe al 3-lea îl adaug. O scădere spre dreapta. Și acum închei rândul cu partea aceasta, jeteu, ochi pe față, jeteu, plus ochiul de simetrie, plus ochiul de margine. Asta numai la sfârșitul rândului. Și observ că eu aici am un singur ochi, deci aici ar fi trebuit să mai pun 1. Dar voi face așa, jeteu, ochi pe față, jeteu, adaug și ochiul de simetrie, adică mă duc pe peretele ochiului de mai jos și îl adaug pe Andrea. Așa, pe care îl lucrez pe față și apoi ochiul de margine pe care îl lucrez pe dos. Mă întorc cu rândul numărul 2 al modelului, adică numai ochiuri pe dos. Primul ochi nelucrat și apoi în continuare până la sfârșitul rândului, toate ochiurile le voi lucra pe dos. Întorc lucru. Trec acum la rândul numărul 3. Rândul numărul 3, de la toate părțile, este un rând de ochiuri pe față. Acum o să-l fac împreună cu dumneavoastră, dar trebuie să știți că la toate părțile modelului, al 3-lea rând este un ochi pe față. Deci au primul ochi nelucrat și lucrez în continuare tot rândul numai cu ochiuri pe față. Până la sfârșitul rândului.
iar ultimul ochi îl lucrez pe dos. Mă întorc cu ochiul pe dos. Este rândul 4 al modelului. Așa tot rândul, inclusiv ochiul de margine. Am lucrat primul segment al acestei părți, partea 1. Repet acest segment atât cât am nevoie. Eu am făcut așa, am pus platca pe mine și am măsurat câți centimetri am de la platcă până în talie. Și am lucrat acest număr de centimetri din dreptul taliei. Acest segment îl mai lucrați de 3-4 ori, astfel încât rochia să așeze ca un bie, adică să nu pornească cu creț chiar din talie. Eu am lucrat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 segmente. Între segmentul 9 și segmentul 10 am pus un elastic, iar după acesta am mai lucrat 1, 2, 3, 4 segmente, după care am făcut partea de trecere. Deci de la talie până la prima parte de trecere am mai lucrat 4 segmente. Mai facem o dată împreună primul rând, rândul 1, de la partea 1, adică acesta cu jeteuri și scăderi. După aceea este ușor. Am rând de ochiuri pe dos, rând de ochiuri pe față și încă un rând de ochiuri pe dos. Haideți să facem. Primul ochi îl iau nelucrat. Rândul începe întotdeauna cu un ochi pe față, după care, până în scăderi, la această parte avem doar 2 jeteuri, deci fac jeteu, ochi pe față, jeteu. După jeteu încep scăderile, deci întotdeauna jeteurile sunt lângă scăderi. Și am o scădere spre stânga, de 2 ochiuri, o scădere de 3 ochiuri simetrică, și o scădere spre dreapta. Acum urmează partea de jeteuri și trebuie să am 4 jeteuri. Deci 1, 2, 3, 4 jeteuri, cu ochi pe față între ele. Acum din nou partea de scăderi. O scădere spre stânga pe care o fac luând amândouă ochiurile odată. O scădere simetrică de 3 ochiuri pe care eu o fac așa. Scad primele 2 ochiuri, al treilea îl răsucesc, îl pun înapoi pe Andreaua din stânga, îl pun și pe cel scăzut, iar ochiul răsucit îl trec peste cel lucrat. Și o scădere spre dreapta. Lucrez primul ochi, răsucesc următorul ochi, le pun pe amândouă pe Andreaua din stânga și trec ochiul răsucit peste cel lucrat. Urmează partea de jeteuri. 4 jeteuri. Jeteu 1, 2, 3, 4. Iar partea de scăderi. Scădere spre stânga, scădere de 3 ochiuri, scădere spre dreapta. Și acum la sfârșitul rândului trebuie să am 2 jeteuri, deci jeteu, ochi pe față, jeteu, ochiul pe față de simetrie și ultimul ochi pe care îl lucrez pe dos. Am făcut deci primul rând. Urmează să le fac pe următoarele 3 rânduri. Un rând de ochiuri pe dos, un rând de ochiuri pe față și încă un rând de ochiuri pe dos. Lucrați partea aceasta de model la lungimea corespunzătoare dumneavoastră. Acum, facem trecerea de la partea 1 la partea 2. Facem împreună această trecere. Observați că pe primul rând am tot 2 jeteuri, însă aici urmează 2 ochiuri pe față, care provin de la această scădere spre stânga. Deci nu mai fac această scădere, las ochiurile așa cum vin. Urmează scăderea de 3 ochiuri și iar 2 ochiuri pe față corespunzătoare scăderii spre dreapta de la partea 1. După care modelul este același, adică între scăderile acestea de 3 ochiuri voi avea tot 4 jeteuri. Fac acum rândul 1 de la trecerea de la 1 la 2. Primul ochi nelucrat.
Încep cu partea de jeteuri. Aici, la începutul rândului, trebuie să fac 2 jeteuri. Ochi pe față, jeteu. Ochi pe față, jeteu. Acum fac 2 ochiuri pe față, urmate de o scădere de 3 ochiuri. După scăderea de 3 ochiuri, fac iar 2 ochiuri pe față. Acum urmează cele 4 jeteuri. 1, 2, 3, 4. 2 ochiuri pe față, scăderea de 3 ochiuri, două ochiuri pe față. Jeteurile 1, 2, 3, 4. 2 ochiuri pe față, scădere de 3 ochiuri, două ochiuri pe față. Și la sfârșitul rândului trebuie să mai am 2 jeteuri. 1, 2. Ochiul de simetrie și ochiul de margine. Acesta a fost primul rând de la partea de trecere. T de la 1 la 2. Urmează rând pe dos, rând pe față, rând pe dos. Fac acum rândul 5 de la trecerea de la 1 la 2. Acest rând se compune din, la începutul rândului, 3 jeteuri cu ochiuri pe față între ele, apoi partea de scăderi. O scădere de 2 ochiuri spre stânga, scădere de 3 ochiuri simetrică și o scădere de 2 ochiuri spre dreapta. Între scăderi, pe tot rândul, vom avea 6 jeteuri cu ochi pe față între ele, apoi iar partea de scăderi și așa mai departe, până la sfârșitul rândului, când trebuie să am, după scăderi, 3 jeteuri cu ochiuri pe față între ele, plus ochiul de simetrie, plus ochiul de margine. Haideți să facem. Ochiul de margine. Primul ochi este un ochi pe față. Acum, la început de rând, fac 3 jeteuri. 1, 2, 3. Și acum trec la scăderi. O scădere de 2 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri, o scădere simetrică și o scădere spre dreapta. Între scăderi voi avea 6 jeteuri. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6. Urmează scăderile. O scădere spre stânga, o scădere de 3 ochiuri, și o scădere spre dreapta. Iar 6 jeteuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Scăderile. La sfârșitul rândului am 3 jeteuri. 1, 2, 3. Ochiul de simetrie și ochiul de margine. Apoi un rând pe dos, încă un rând pe față și încă un rând pe dos. Grupa aceasta de 8 rânduri, adică T de la 1 la 2, se face o singură dată, ca de altfel toate trecerile între părți. Trec acum la partea a doua a modelului, parte care se compune din, la început, 3 jeteuri cu ochiuri pe față între ele, 3 scăderi de 3 ochiuri pe care le voi lucra așa, o scădere
de 3 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri simetrică și o scădere de 3 ochiuri spre dreapta. Între grupurile de scăderi voi avea 6 jeteuri cu ochi pe față între ele. Jeteul vine totdeauna lângă scăderi, apoi iar partea de scăderi până să ajunge la sfârșitul rândului unde am 3 jeteuri cu ochiuri pe față între ele, ochiul de simetrie și ochiul de margine. Haideți să facem. Primul ochi nelucrat, urmează un ochi pe față. Urmează acum 3 jeteuri. 1, 2, 3. O scădere de 3 ochiuri spre stânga, pe care o fac luând toate 3 ochiurile odată. Urmează o scădere de 3 ochiuri simetrică. Lucrez 2 ochiuri, pe al treilea îl întorc, pe cel lucrat îl pun înapoi pe Andreea, iar pe cel răsucit îl întorc peste cel lucrat. Și acum o scădere de 3 ochiuri spre dreapta. Aceasta eu o fac așa, lucrez primul ochi, următoarele 2 le răsucesc, le pun înapoi pe Andreea din stânga, îl pun și pe cel lucrat, iar cele răsucite le trec peste cel lucrat. Și în felul acesta am făcut o scădere de 3 ochiuri cu înclinație spre dreapta. Urmează acum 6 jeteuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, iar cele 3 scăderi. O scădere de 3 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri simetrică, și o scădere de 3 ochiuri spre dreapta. Iar 6 jeteuri cu ochi pe față între ele. După scăderi pornesc imediat cu jeteu, ochi pe față, așa de 6 ori. Șase. Iar 3 scăderi. Și aici la finalul rândului 3 jeteuri, 1, 2, 3, ochiul de simetrie și ochiul de margine. După acest prim rând de la partea a doua, urmează un rând pe dos, un rând pe față și încă un rând pe dos. Fac partea aceasta a 2 atât cât îmi este mie necesar, atât cât am calculat. Fac acum trecerea de la partea a 2 a modelului la partea a 3 a modelului. Deci trecerea de la 2 la 3. Aici unde încep trecerea, pun un marker ca să știu de unde începe această trecere. Rândul 1 al trecerii de la 2 la 3. Acest rând se compune din 3 jeteuri la început, ochi pe față, scădere de 2 ochiuri spre stânga, scădere de 3 ochiuri simetrică, scădere de 2 ochiuri spre dreapta. Între scăderi voi avea tot 6 jeteuri cu ochiuri pe față între ele, până la sfârșitul rândului, când la sfârșit am iar 3 jeteuri, ochiul de simetrie și ochiul de margine. Haideți să facem. Primul ochi îl iau nelucrat, apoi încep cu ochiul pe față. Urmează aici, la începutul rândului, 3 jeteuri. 1, 2, 3. Acum, conform schemei, avem un ochi pe față, o scădere spre stânga de 2 ochiuri, o scădere de 3 ochiuri, o scădere spre dreapta. Și încă un ochi pe față.
Urmează acum 6 jeteuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Între jeteuri un ochi pe față, o scădere spre stânga, o scădere de 3 ochiuri simetrică, o scădere spre dreapta, un ochi pe față. Acum 6 jeteuri. După al 6-lea jeteu fac un ochi pe față, scădere spre stânga, scădere de 3 ochiuri, scădere spre dreapta de 2 ochiuri, un ochi pe față. Și acum trebuie să mai am 3 jeteuri. 1, 2, 3, ochiul de simetrie și ochiul de margine. Mă întorc cu un rând de ochiuri pe dos, apoi fac rândul 3 al segmentului numai de ochiuri pe față și mă întorc chiar cu ochiuri pe dos. Rândul 5 al trecerii de la 2 la 3 se compune din 4 jeteuri la începutul rândului, urmate de un ochi pe față, o scădere spre stânga, o scădere de 3 ochiuri, o scădere de 2 ochiuri spre dreapta, un ochi pe față, iar între acest grup de scăderi voi avea 8 jeteuri cu ochiuri pe față între ele. Iar scăderi până se ajunge la sfârșitul rândului când am 4 jeteuri cu ochiuri pe față între ele, ochiul de simetrie și ochiul de margine. Haideți să facem. Ochiul de margine, ochiul pe față și am zis că acum avem 4 jeteuri. Deci 1, 2, 3, 4. Un ochi pe față, o scădere de 2 ochiuri spre stânga, scăderea de 3 ochiuri pe care o fac simetric, o scădere de 2 ochiuri spre dreapta, un ochi pe față. Deci, atenție, aici s-a lățit partea aceasta de scăderi, iar jeteurile le am nu imediat după scăderi, după un ochi pe față. Acum urmează 8 jeteuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și acum partea de scăderi. Întâi am zis am un ochi pe față, apoi scădere de 2 ochiuri spre stânga, scădere de 3 ochiuri simetrică, scădere spre dreapta, un ochi pe față, iar 8 jeteuri. Și iar scăderile, un ochi pe față, o scădere spre stânga, o scădere de 3 ochiuri, o scădere spre dreapta, un ochi pe față. Și acum, pentru că sunt la sfârșitul rândului, voi avea jumătate dintre jeteuri, adică 4 jeteuri. 1, 2, 3, 4. Ochiul de simetrie și ochiul de margine pe care îl lucrez pe dos. Continui cu rândurile 6, 7 și 8 de la partea de trecere 2, 3, adică un rând de ochiuri pe dos, un rând de ochiuri pe față și încă un rând de ochiuri pe dos.
Partea a treia a modelului se compune din 4 jeteuri la început, o grupă de scăderi formată din o scădere de 2 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri simetrică, o scădere de 3 ochiuri spre dreapta, o scădere de 2 ochiuri spre dreapta. Între grupul acesta de scăderi voi avea 8 jeteuri cu ochiuri pe față între ele. Primul și ultimul jeteu sunt chiar lângă grupul de scăderi și se merge așa pe tot rândul până la sfârșitul rândului, unde am doar 4 jeteuri la sfârșit, plus ochiul de simetrie, plus ochiul de margine. Lucrez acum primul rând de la primul segment al părții a treia, ochiul de margine. Primul ochi îl lucrez pe față. Urmează 4 jeteuri. 1, 2, 3, 4. Imediat după jeteu am o scădere spre stânga de 2 ochiuri, o scădere de 3 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri simetrică, o scădere de 3 ochiuri spre dreapta, o scădere de 2 ochiuri spre dreapta. Urmează 8 jeteuri cu ochiuri pe față între ele. 1, 2, 7, 8. Iar partea de scăderi, deci o scădere de 2 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri simetrică, o scădere de 3 ochiuri spre dreapta, o scădere de 2 ochiuri spre dreapta. Iar 8 jeteuri, iar partea aceasta de scăderi. După scăderi, la sfârșitul rândului mai urmează 4 jeteuri. 1, 2, 3, 4, ochiul de simetrie și ochiul de margine. Mă întorc cu un rând de ochiuri pe dos, apoi fac un rând pe față și încă un rând de ochiuri pe dos. Continui cu partea aceasta a treia a modelului cât îmi este necesar. Acum, după ce am ajuns și cu partea aceasta la lungimea necesară, înainte de a face partea de trecere, pun marker. Fac acum partea de trecere de la 3 la 4. Primul rând al acestei părți se compune din 4 jeteuri cu ochiuri pe față între ele. După cel de-al 4-lea jeteu urmează un ochi pe față, 2 scăderi de câte 2 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri simetrică, 2 scăderi de câte 2 ochiuri spre dreapta și apoi se continuă rândul cu câte 8 jeteuri între partea de scăderi, iar scăderile și la sfârșitul rândului vom avea din nou 4 jeteuri, ochiul de simetrie și ochiul de margine. Haideți să facem. Am acum 4 jeteuri. 1, 2, 3, 4. Partea aceasta plină de scăderi este formată din un ochi pe față, 2 scăderi spre stânga, scădere de 3 ochiuri, două scăderi spre dreapta, un ochi pe față. Urmează acum cele 8 jeteuri. 1, 2, 7,
8. Un ochi pe față, 2 scăderi spre stânga, scăderea de 3 ochiuri, 2 scăderi spre dreapta, un ochi pe față, iar 8 jeteuri, iar partea de scăderi. Am făcut scăderile și acum sunt la sfârșitul rândului, deci mai am 4 jeteuri. Plus ochiul de simetrie și ochiul de margine pe care lucrez pe dos. Acesta a fost rândul 1 de la partea de trecere 3-4. Mă întorc cu ochiuri pe dos, apoi fac rândul 3, care este un rând numai de ochiuri pe față, și apoi mă întorc pe dosul lucrului cu ochiuri pe dos. Rândul 5 al părții de trecere de la 3 la 4. Acesta se compune din 5 jeteuri la începutul rândului, partea de scăderi care constă într-o scădere de 2 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri simetrică, o scădere de 3 ochiuri spre dreapta și o scădere de 2 ochiuri spre dreapta. Între scăderi, pe tot rândul, vom avea 10 jeteuri cu ochiuri pe față între ele. La sfârșitul rândului, după scăderi, vom avea 5 jeteuri, ochiul de simetrie și ochiul de margine. Haideți să facem. Primul ochi îl iau nelucrat, următorul ochi îl lucrez pe față. Urmează 5 jeteuri alternate cu ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E bine. Acum urmează o scădere de 2 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri spre stânga, pe care o fac luând toate 3 ochiurile odată și le lucrez împreună. O scădere de 3 ochiuri simetrică. E a doua scădere de 3 ochiuri. Deci scad primele 2 ochiuri spre stânga, pe al treilea îl răsucesc, pe cel scăzut îl trec înapoi pe andreaua din stânga, iar pe cel răsucit îl trec peste cel lucrat. Urmează acum scăderea de 3 ochiuri spre dreapta. Aceasta eu o fac așa. Lucrez primul ochi, următoarele 2 le răsucesc, le pun înapoi pe andreaua din stânga, îl pun și pe cel lucrat, iar ochiurile acestea răsucite le trec peste cel lucrat. Primul și al doilea. Am făcut astfel o scădere cu inclinație spre dreapta. Aceasta e simetrică, iar aceasta e cu inclinație spre stânga. Urmează o scădere de 2 ochiuri spre dreapta și apoi 10 jeteuri cu ochiuri pe față între ele. Deci am jeteu, ochi pe față, a fost 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. După al 10-lea jeteu m-am oprit și încep iar scăderile. O scădere spre stânga de 2 ochiuri, o scădere spre stânga de 3 ochiuri, o scădere de 3 ochiuri simetrică, o scădere de 3 ochiuri spre dreapta, lucrez primul ochi, următoarele 2 le răsucesc și le trec peste ochiul lucrat. După această scădere de 3 ochiuri spre dreapta, urmează o scădere de 2 ochiuri spre dreapta. Acum urmează iar grupa de 10 jeteuri cu ochiuri pe față între ele. 1, 2, 3, 8, 9,
10. După al 10-lea jeteu încep scăderile. O scădere de 2 ochiuri spre stânga. O scădere de 3 ochiuri spre stânga. O scădere de 3 ochiuri simetrică. Eu întotdeauna mă verific ca cea simetrică să fie exact deasupra celei de dedesubt. Acum o scădere de 3 ochiuri spre dreapta. Și o scădere de 2 ochiuri spre dreapta. Acum încă 5 jeteuri. 4, 5. Ochiul de simetrie al rândului și ochiul pe dos, ultimul ochi al rândului. Urmează rândurile 6, 7 și 8, care vor fi un rând de ochiuri pe dos, un rând de ochiuri pe față și respectiv un rând de ochiuri pe dos. Și această parte de trecere o facem o singură dată. Partea de model pe 4 și ultima parte. Această parte are la început 5 jeteuri cu ochiuri pe față între ele. La partea de scădere avem 2 scăderi de câte 3 ochiuri spre stânga, o scădere de 3 ochiuri simetrică și 2 scăderi de câte 3 ochiuri spre dreapta. Între scăderi am 10 jeteuri cu ochi pe față între ele, iar la sfârșitul rândului, după partea de scăderi, am 5 jeteuri cu ochi pe față între ele, ochiul de simetrie și ochiul de margine. Haideți să facem. Primul ochi nelucrat, următorul ochi lucrat pe față. Urmează 5 jeteuri. 4, 5. Acum urmează cele 5 scăderi de câte 3 ochiuri. Primele 2 sunt scăderi spre stânga. Prima. A doua tot spre stânga. Scăderea din mijloc este simetrică. Și încă 2 scăderi spre dreapta. În total sunt 5 scăderi de câte 3 ochiuri. Între scădere am 10 jeteuri. 1, 2, 3, 8, 9, 10, iar partea de scăderi. Iar 10 jeteuri până ajung la următoarele scăderi. Și la sfârșitul rândului, după ce am făcut scăderile, mai am 5 jeteuri. 1, 2, 4, 5. Ochiul de simetrie și ochiul de margine. Urmează un rând pe dos, un rând pe față și încă un rând pe dos. Acesta este segmentul care se repetă la modelul pe 4. Și această parte pe 4 o fac egală cu părțile pe 3 și pe 2. După ce am terminat de lucrat și partea 4 a modelului,
Practic am terminat de lucrat fusta, aici la partea din față. Eu am terminat de lucrat eșantion. Observați cât de lin s-a făcut creșterea. Și creșterea este destul de mare, adică am pornit de aici de la 10 ochiuri și am ajuns în final cu 23 de ochiuri pe un segment. Deci creștere de aproape 2 ori și jumătate. Fac acum încheierea acestei părți. Înainte de a face încheierea propriu-zisă, imediat după model fac un rând de punct leneș. Acest rând îl lucrăm foarte ușor, în mod obișnuit. Primul ochi nelucrat, în rest toate ochiurile le lucrez pe dos. Aici pe fața lucrului. Și merg așa până la capăt. Inclusiv ultimul ochi îl lucrez tot pe dos. Mă întorc pe dosul lucrului, tot cu ochiuri pe dos. Fac acum încheierea ochiurilor. Încheierea o să o fac cu croșeta. Eu am folosit o croșetă numărul 2, adecvată pentru firul meu. Încheierea se poate face în mod clasic și cu andrelele, însă mi se pare mie că atunci când închei un lucru cu andrelele, acesta se strânge în partea de jos. Atunci când închei cu croșeta, lucrul își menține lărgimea potrivită. Când închei cu croșeta, practic transform aceste ochiuri în piciorușe lungi. Facem așa. Iau primul ochi și îl trec pe croșetă. Următorul ochi îl lucrez, adică trag firul prin el, firul de la ghem, și acum le lucrez pe amândouă împreună. Trec la următorul. Îl iau, îl lucrez și apoi le lucrez împreună. Și așa fac cu toate ochiurile până ajung să le scad pe toate, practic până la sfârșitul rândului. Am ajuns la ultimul ochi, îl lucrez și pe el și trag firul prin amândouă. Și așa arată acum partea aceasta încheiată. Vedeți, ea a păstrat lărgimea firească a lucrului, nu strânge deloc terminația. Aici la față, după ce am terminat de încheiat ochiurile, tai acest fir. Aceasta a fost filmarea pentru modelul de bază lucrat la fața rochiei. În filmarea următoare continuăm cu modelul de bază pentru spate și mâneci. Până atunci eu vă doresc o zi cât mai frumoasă, spor la lucru și să ne revedem cu bine. Pe curând!